I-a trimis lui Firmino, cade un jucător al lui Liverpool acolo și este lovitură de la 11 metri pentru Liverpool. Centralul Velasco Carvalho a ezitat, a avut nevoie de consilierea unui alt arbitru care i-a indicat faptul că a fost fault în careu și cartonaj galben pentru Memphis în minutul 19. Liverpool primește lovitură de la 11 metri. Încă o dată această pătrundere și faultul făcut la marginea careului în interiorul suprafeței de pedeapsă asupra lui Nathaniel Klein. Din această reluare nu mai sunt la fel de convins că a fost în interiorul careului. Probabil vom primi și alte reluări. Cert este că avem parte de o lovitură de la 11 metri pe care o va executa Daniel Sturridge. Nici Velasco Carvalho n-a fost foarte convins, motiv pentru care a avut nevoie de câteva secunde înainte să ia această decizie. Așa cum spuneai și tu, cu siguranță că semnalul decisiv a venit de la unul dintre asistenți. Sturridge bate 11 metri pentru Liverpool. Daniel Sturridge se îndreaptă spre balon, Sturridge șutează și este gol! Gol marcat de Daniel Sturridge pentru Liverpool! Doar al 6-lea gol în acest sezon pentru Daniel Sturridge, doar al 4-lea meci în care el marchează în acest sezon și fără îndoială acesta este marele gol al lui Sturridge din acest sezon. N-am văzut bucuria tradițională a lui Sturridge de după înscrierea golului, însă execuția a fost